În numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duhamin și părtaș obiceiurilor și următor scaunelor apostolilor fiind lucrarea aflată aflat de Dumnezeu în suflate spre suirea privirii la cele înalte. Pentru aceasta, cuvântul adevărului drept învățând și cu credință răbdând până la sânge, sfințite mucenice pangratie, roagă lui Hristos Dumnezeu să mântuiască sufletele noastre. Cântare de burință să cântăm toți lui Dumnezeu, cel ce a făcut minunate minuni cu braț înalt și a mântuit pe Israel că s-a slăvit. Sfinte Sfințite Mucenice Pangratie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Prea cinstită piatră te cunoaște pe tine biserica, Sfinte Pangratie, întărindu-se pururea cu tăria cuvintelor tale, pentru aceea cinstește astăzi pomenirea ta. Sfinte Sfințite Mucenice Pangratie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu plugul dumnezeștilor tale cuvinte, ogorând inimile cele înțelenite, mai înainte de uscăciunea rele credințe, le-ai arătat cu adevărat roditoare prin credință mucenice pangratie. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, propovădindu mi cea în trei numere care se unește dintr-o fire, a stins negura neînțelegerii dreptei credințe și cu învățăturile cele dătătoare de lumina ai popoarele. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Din tine a răsărit... Dătătorul de lumină, Iisus Hristos, luminând marginile prea curată stăpână, prin care cei dintr-un întuneric și din umbră au văzut lumina. Sfinte, sfințite, muncenice, pangratie, roagă lui Dumnezeu pentru noi. Întărit fiind cu Duhul, ai gonit Duhurile cele viclene și cu pârghia rugăciunilor ai surpat până la pământ capiștile idolilor, ridicând biserici vrednicule de minuni. Sfinte, sfințite, muncenice, pangratie, roagă lui Dumnezeu pentru noi. Cu cuvântul tău cel ascuțit ai tăiat spinii credinței celei rele și ai sădit dogmele cele de mântuire în sufletele care se îndreaptă cu adausul bunătăților, sfinte pangratie cuvioase, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Dumnezeescul Apostol Petru, aflându-te pe tine vas al Sfântului Duh, primitor de raze curate, te-a trimis către apus ca să risipești negura neînțelegerii dreptei credințe prea cinstite și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pe norul cel cu totul luminos și năstrapa lui Dumnezeu cea cu totul de aur, pe cea mai desfătată decât cerul și scara cea înaltă, fecioară neispitită de nuntă credincioșii te fericim. Să se întărească inima mea, într-un voia ta, Hristoase Dumnezeule, care peste ape a întărit cerul al doilea și a întemeiat pământul pe ape tot puternice. Cu Duhul văzând mai înainte prorocul Avacum, într-o parea cuvântului a propovăduit grăind, când se vor apropia anii te vei cunoaște, când va veni vremea te vei arăta slavă puterii tale, Doamne. Sfinte Sfințite Mucelice Pangratie, roagă -te lui Dumnezeu pentru noi. Arătându-te suflând foc din focul mângâitorului, iar ars seleciunea, sfințite pangratii înțelepte și luminând ca un sfeșnic pe cei ce erau înnecați în marea necunoștinței, îi îndreptesc către limanul voirii lui Dumnezeu. Sfinte, sfințite mucenice pangratie, roagă lui Dumnezeu pentru noi. Din piatra cea vârtoasă, adăpându-te pietru și umplându-te, te-a trimis pe tine ca pe un alt râu, să adăpi sufletele și să usuci gârlele necredinței cu curgerile dumnezeieștilor propovăduiri, Cugetătorile de Dumnezeu, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, strălucind viața ta cu Dumnezeestile frumusețe, antunecat întunecat avălirile tuturor demonilor, și risipind întunericul neînțelegerii dreptei credințe, ai arătat Fia ai zilei pe cei ce cu dragoste s-au plecat învățăturilor tale, și acum și pururea și în vecii vecilor amin. Născută ai prea curată o feceară pe cuvântul întrupat în două firi, și în două voiri pe Cel ce ne-a arătat întrăririle minunate ale mântuirii nouă celor ce am fost robiți de înșelăciune, prea curată fecioară, prea lăudată. Pacea ta o dă nouă, Fiule al lui Dumnezeu, că afară de tine al Dumnezeu nu cunoaștem, numele Tău numim, că Tu ești Dumnezeu al celor vii și al celor morți. Sfinte Sfințite Mucinice Pangratie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Cu arătările minunilor, ai vânat popoare și cu cuvântul ai surpat capiștile și ai zidit frumusețile bisericii spre noirea oamenilor prea sfințite. Sfinte sfințite, Pangratie, roagă roagăte lui Dumnezeu pentru noi. Cu sângerile tale ai înroșit podaba cea sfințită și sângele cel spurcat ce se aducea demonilor, l-ai uscat și purtător de birință către cerul rotei suit primind cunăna biruinței. slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh înaintea feței tale, s-a rupt în cea idolească și s-a deschis ușa limbilor și s-a împărățit dar, Dumneze dar Dumnezeu inimilor credincioșilor, părinte, învățătorile de cele sfinte. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Ca ploaia s-a pogărât Hristos în pântecele tău, prea curată, și a uscat ploile mulțimii zeilor și a izvorât apa cunoștinței de Dumnezeu celor ce erau în văpaia înșelăciunii. Sfinte Sfințite Mucenice Pancratie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Iisus, Cel ce este lumina tuturor și Dumnezeu, umplându-ți mintea de har și luminându-te din destul prin cuvântul tău, a izbăvit popoarele de necuvântare. Sfinte Sfințite Mucenice Pancratie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! izbăvit ai popoarele de stropirile cele idolești și de singiurile cele spurcate și vind înjunghiat ca un miel, te-ai adus jertfă vie lui Dumnezeu, Sfinte Mucenice Pangratie, Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Sfințit ai cu Sfințenie Evangheliei lui Dumnezeu înțelepte, pe cetul luminat învățăturile cele dumnezești cu sângele tău, Sfințite Tăinuitorule Mucenice Pangratie și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Fiind înnecat de nepădările cugetelor cele noroditoare, întoarce-mă către lumina mântuirii și a vieții, ceea ce ai născut pe Mântuitorul Hristos prea curată. Iona, urmând stric, scoate viața mea din stricăciune bunule și mă mântuiește Mântuitorul lumii pe mine cel care grăiesc slavăție. tu te ca o stea luminasă, tavromenienilor, sfinte muncenice pangrati, și ai fost sfințit pătimitor pentru Hristos, înaintea căruia, stând acum, roagăte pentru cei te ce cinstesc pe tine fericite. De tinerii tăi, cei din cuptor mântuitor, nu s-a atins, nici nu i-a supărat pe ei focul. Atunci cei trei cu o gură cântau și binecuvântau grăind, binecuvântat ești Dumnezeul părinților noștri. Sfinte, Sfințite, Mucenice, Pangratie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. În sângele tău te-ai botezat, Sfinte Pangratie, cel ce botezai mai înainte popoarele cu apă și bucurându-te, te-ai mutat către Hristos cu care împreună petrecând, făcându-te Dumnezeesc prin har, îl slăvești pe El întotdeauna. Sfinte, Sfințite, Mucenice, Pangratie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Pe cei împlântați în sărătura răutăților, ei, scos cu undița cuvintelor tale sfinte, și cu ploaia cea prea sfințită a rugăcinilor tale, ai uscat adâncimea cea tulbure a credinței celei rele, sfințite tăinuitorile a lui Hristos, Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Piatra cea cu adevărat neruptă te-a pus pe tine temei și întărire nemișcată, Bisericii înțelepte într-un care se surpă la pământ toată răutatea cea copilărească a vrășmașului, descoperitorule de cele sfinte, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Cuvântul lui Dumnezeu cel preacurat, aflându-te pe tine singură preacurată și născându-se din pântecele tău, a curățit pe cei credincioși de spurcăciunea pricinuită nouă, de neoprirea de la răutăți, mireasa lui Dumnezeu prea curată. Sfinte, sfințite mucenice pangratie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Înroșindu-te de focul supărărilor celor multe, ai rămas netopit, fiindu-ți gândul ascuțit cu priviri luminoase, și te-ai arătat sabie care tăia materia multor zei înțelepte. Sfinte, sfințite, mucenice, pangratie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi, aducând popoarele la cunoștința lui Hristos, în chip vădind, ai săvârșit semne și minuni iar prin suflarea Mântuitorului ai spus mai înainte cele viitoare ca un proroc al lui Dumnezeu, cu cugetătorile de Dumnezeu. Ne cuvântăm pe Tatăl, pe Fiul și pe Sfântul Duh Domnul, arătând popoarelor chipul pe care ziditorul l-a purtat de bunăvoia lui, unindu-se cu noi, prin trânsul săvârșești puteri de semne, oprind spurcăciunea relei credințe în mulți zei, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ca ploaia s-a pogorât Hristos, cel ce singur este făcător de bine în pântecele tău fecioară și cu adevărat a adăpat toată zidirea, uscând râurile cele tulburate ale nebuniei idolilor. Să lăudăm, să binecuvântăm, să ne închinăm Domnului, cântându-l și înălțându l pe dânsul într-un toți vecii, pe cel de care se înfricoșează îngerii. Și toate oștile, ca pe făcătorul și domnul, lăudați-l preoți, slăviți l tineri, binecuvântați-l, popoare, reanărțați-l într-un toți vecii. Sfinte, sfințite, mucenice, pangratie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi, luminându-ți se și sufletul și cugetul cu strălucirile cele dătătoare de lumina ale lui Pietru, ai ajuns către apus ca o stea mult luminoasă, luminând cu învățături pe cei căzuți în prăpăstile necunoștinței, cu vease pangratie, sfinte, sfințite, mucenice, pangratie, roagă lui Dumnezeu pentru noi, știind tu Că cinstea icoanei trece la chipul cel din tâi pretutindine a ridicai, pe stâlpi chipul cel preacurat al lui Isus, Dumnezeului nostru spre surparea chinurilor demonice, mărite mucenice pangratie, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh fiind încuvințat cu luminile cele sfințite, și luminând cu strălucirile cele mucenicești, vezi slava lui Dumnezeu cu suflet vesel, sfințite pangratie, cel ce ești podaba ierarhilor și a mucenicilor, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Milostivește-te, Doamne, spre noi cei ce lăudăm nașterea Ta, ce anchip în închip de negrăit din fecioară, căci Tu ne izbăvești de supărări, de patim și de nevoi pe noi robitei cu ei ca un făcător de bine și însuțiubitor de oameni. Pe norul cel purtător de lumină, într-un care s-a pogărât stăpunul tuturor din cer ca ploaia de lână și s-a întrupat pentru noi, făcându-se om cel fără de început, pe aceea să o mărim toți ca pe una curată mai Maica Dumnezeului nostru. Părtinitor al dreptei credințe, purtător de brință, te-ai arătat sfințite pangrati în ceruri, împreună cu cei fără de trup, înainte stând. Pentru aceasta, roagă-te, Domnului, să ne mântuiască pe noi. Primind rugăciunea de la noi, care scăpăm sub acoperământul tău, preacurată fecioară, nu înceta a te ruga către fiul tău să ne izbăvim noi, robii tăi. Văzând pe fiul și domnul tău, pironit pe cruce și, tânguindu-te ca o maică și văitându-te, strigai, vai mie, cum pătimești fiul meu prea iubit. Numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor, amin.